Salutare toată lumea! Eu sunt Radu și vedeți că mi s-au terminat pantofii. Că am mai căzut eu de multe ori pe aici. Sper să nu vă supărați. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai aveți episoade în continuare. S-au strâns mulți păienjeni pe aici. De fapt, seria asta e un episod nou. Nu uitați să apăsați butonul de like. M-am dus eu mină și am sens atâta. Pantofii îi aveam eu de gold, mi s-au terminat. Am făcut pe aici drum și mi-a făcut casa asta. Ce faci, găină? Găină! Găină! Oh my god! După cum vedeți aici, am un păianjen și aici mi-a făcut așa. Pe acolo vine podul, aici o terasă. Și cam atât am făcut pe creativ. Doar atât că v-am arătat și itemele astea le-am făcut pe survival. Ok. Aș mai vrea să mă duc în mină. De fapt, dacă tot am astea, și mi-am făcut iteme noi. Oh my god. Hai să le spargem repede. Gata, am făcut peste o bucăți. Hai să spargem și pe asta și să ne ducem. Și ne culcăm. Stai. Mâine în joc o să-mi fac un crafting table. Ok, acum putem să ne culcăm. Hai să spargem. Hai să îl punem. Hai să-l punem aici. Ce? Cine ești, mă, tu? Și de unde ai ajuns? Oh my god! Aici. După cum vedeți, am skin-ul ăla de la început, ăsta să-l păstrez. Că arată foarte șmecher. Wow! E foarte șmecher pe aici. Acum aș vrea să sparg toată iarba asta. Ok, am spart și aici din greșeală. E lasă. Să venim aici. Am văzut acolo o oaie pe care nu o să vreau să o omor. Ok.
Mori. Așa, porcule, că o să am nevoie de mâncare. O să te fierb. O să te fierb. Ok. Hai să urcăm. Ok. Bă, de ce e de asta? O urăsc. Ok. Hai să-l punem aici. Toată. Ok. Mamă. Mașinizează. Dați așa. Ok, până cred că s-a prăjit deja. Hai să așteptăm să se prăjească și să le luăm. Bă, nu aici. Hai că s-a făcut 3. Yummy! Ok. Te rog să-mi ajungă lemnul. Mi-a ajuns la fix. Ok. Da. Și astăzi, ce credeți că o să fac? Astăzi urmăr că voi o să credeți că fac asta. O cămară. De fapt vreau să fac o căsuță. Să pun lucruri care nu trebuie. Ok. Hai să-l spargem pe ăsta, că nu ne trebuie. Dă-te, oaie! Ok. 2. Și aici o să fiu. Hai să fac ușa într-o. Oh my god! Oh my god! Cred că am mai spus oh my god de 7 milioane. Stai câte am făcut? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5 am făcut. Haide. Și aici încă 4. 1, 2, 3, 4. Și aici încă 4. 1, 2, 3, 4. Du-te. Ok. Nu mai am. Ok. În episodul ăsta doar
Doar v-am arătat ce am vrut să fac eu pe aici și în episodul celălalt, dacă dați like la ăsta, o să mai continui cu căsuța asta. Deci, da, cam atât a fost pentru azi. Sper că v-a plăcut, sper că nu am lag și da, ne vedem data viitoare. Pa, pa! Oh my god, am căzut. Ce bug ăsta? Ok, m-a băguit. Pa, pa!